ظالمة شرفها. Bună, dragilor, și la mulți ani pe 2025. Pentru că, da, eu acum când filmez suntem miercuri 8 ianuarie, da, ca de obicei, nu am noțiunea timpului. Este primul videoclip pe anul 2025 și cum se face la mulți ani. Sper că ați petrecut bine, sper că nu ați intrat în 2025 cu 1,5 kg și jumătate, 2 în plus. Sper că v-ați creat amintiri și momente de neuitat alături de cei dragi. Și dacă este pentru prima dată când mă vedeți, eu sunt Rojin și pe acest canal de YouTube pur și simplu disecăm, despicăm tot ceea ce înseamnă parfumuri și parfumerie, în special latura Middle Eastern. My scent of the day, și da, ca de obicei după acest mini concediu nu sunt cursivă, nu că de obicei aș fi, dar nu mai contează, dar My scent of the day este un parfum cu o încărcătură emoțională, dacă doriți, cu toate că nu mă leagă ceva anume, nu mă leagă un moment al vieții de acest parfum sau nu mă leagă o anumită persoană de acest parfum, doar că îmi dă acea stare de drama queen, acea stare melodramatică, dacă doriți. Vine de la casa Guerlain și se numește Mitsuko. Da, este acel șipr elegant, atemporal. Nu știu, pur și simplu nu aș fi crezut vreodată, eu nu prea sunt de felul meu în zona parfumurilor șipră, însă Mitsuko, varianta EDT o am eu, da? Apa de toaletă. Este pur și simplu, nu știu, îl ador, da? Îl ador. Lăsați-mi și mie în secțiunea comentarii ce parfum purtați dumneavoastră în momentul în care veți vedea acest videoclip și dacă doriți, aș fi foarte, foarte curioasă să știu ce parfum ați purtat în noaptea de Revelion. Bun, ați văzut deja din titlu, eu nu o să vin cu videoclipuri de genul rezoluții 2025, pentru că, ce să vedeți, eu am rezoluții 2024 de care nu m-am ținut. Disclaimer, nu se înțelege că judec sau că am ceva împotriva acestor videoclipuri, nu, Doamne iartă-mă, am urmărit și eu multe videoclipuri de genul, îmi place, însă nu e ceea ce înseamnă Rojin, da? Rojin e acea zăpăcită, da? Fără noțiunea timpului, care e tot timpul pe repede înainte și, nu știu, nu stă să-și facă anumite chestii. Bine, în mare mi-am făcut și eu anumite planuri pe anul acesta. V-am mai spus în ultimul video din 2024, nu se va schimba absolut nimic în ceea ce înseamnă contentul meu aici de pe YouTube, da? În continuare rămânem strict cu și despre parfumuri. Nu știu, poate voi adăuga genul acela de videoclipuri în care voi testa parfumuri la decant, nu știu, vedem. Rămâne de văzut că eu oricum sunt spontană și chiar dacă mi-aș face o agendă sau chiar dacă mi-aș pune pe foaie, știu sigur că aș lua-o pe lângă. Bun, da, trăim era gurmandelor. Normal ar fi trebuit să fac și eu un clip de genul, însă eu astăzi, primul videoclip din 2025, voi face, hai să spunem un top, cu toate că sunt fiartă pe toate, însă la final poate reușesc să fac un top 3 din toate cele 12 parfumuri Boozy pe care le am astăzi alături de mine. Și voi începe cu un parfum al casei Fragrance World, care se numește Vanilla So Sweet. Vine în această sticluță care, da, seamănă cu ceva. Seamănă. Ei bine, Vanilla So Sweet, în opinia mea, este acel parfum total unisex. Încă un disclaimer, am uitat să spun. Mai am parfumuri cu acord Boozy, însă
am căutat să selectez și să vin către voi cu această... Am căutat să selectez și să vin către voi cu această selecție de parfumuri în care izul buzii este destul de pregnant, da? Nu am luat în calcul parfumurile acelea cu o adiere fină pe fundal. Revenind la Vanilla So Sweet, pentru mine este acel parfum total unisex, ca de altfel cred că marea majoritate a celor despre care vă voi vorbi astăzi. Este boozy, are ceva din celebrul Kilian Angel Share, din ADN-ul acelui parfum, însă este genul de aromă, cum să spun eu, dacă doriți mai rafinată, dacă are sens, cu toate că și ADN-ul în sine al lui Kilian Angel Share nu e ceva, da? Nu are acea plăcintă de mere, da, întâi de toate. Iar vanilia de aici este una mai degrabă condimentată decât una gurmandă, aș spune eu, dar în continuare, dacă aveți, nu știu, orice inspirație de Kilian Angel Share, s-ar putea ca acest Vanilla So Sweet să vă ducă oarecum în acea zonă. Cu toate că, mă repet, nu are izul acela specific de plăcintă cu mere și scorțișoare, nu sub nicio formă. Are ceva fin de tot piperat, are ceva floral, lemnos, fin ambrat, dar categoric este acel parfum boozy care își merită locul în această selecție. Exact cum v-am spus, pentru mine este total unisex. La capitolul performanțe, hai să spunem medii, performanțe medii, undeva la 7 ore pe piele, proiecția undeva în jur de 2 ore, da? Siaj mediu, aș spune eu, dar nu e de lăsat, nu, categoric nu. Bun, următorul parfum este unul marketat a fi masculin, unul marketat ca fiind masculin, însă eu pur și simplu îl ador. Vine tot de la Fragrance World, am uitat să vă spun. Veți avea ca de obicei link în bara de descrieri către grupul meu de Facebook Frag Family, contul meu de Insta, contul meu de TikTok și pentru fiecare din parfumurile despre care vă voi vorbi astăzi. Acum mă uit și constat faptul că vreo 90% din ele sunt de pe site-ul, adică le puteți găsi pe site-ul celor de la dubaicollection.ro. Dacă sunteți în afara României, spațiul UE, dar și în afara spațiului UE, aveți dubaicollection.eu plus arabianscent.net. Și pentru oricare din cele 3 site-uri și în anul 2025, Roș25 va aduce un discount de 10%, inclusiv pentru decanturi. Și disclaimer, al 3-lea, al 4-lea, al nu știu câtelea e, și în anul 2025, da, și în acest an, vă voi teroriza, vă voi stresa în continuare cu celebra mea replică: testați înainte să achiziționați full size. Testați decanturi, testați mostre, testați dacă le găsiți în magazine fizice, nu contează. Testați oriunde puteți testa. Adică, mie una, da? Dau exemplu meu. Mi se pare mult mai ok să pierd 200 de lei, da? Dau un exemplu pe, nu știu, 10 decanturi, dau un exemplu. Mi se pare mult mai ok să pierd suma aceasta de bani decât să, cu acești bani, să cumpăr un singur parfum în cantitate full size, care, ce să vezi, să nu mi se potrivească. Testând, da, din acele mostre, cu siguranță aș putea găsi ceva pe placul meu. Am încheiat paranteza, acolada și tot ce mai avem și continuăm cu un alt parfum despre care începusem să vă spun, marketat ca fiind masculin, de la Fragrance World, și vorbim aici despre Posh Malt, care vine în această prezentare. Are chestiile astea așa în lateral, nu știu, îmi plac mie mult de tot. Da. Ei bine, Posh Malt este inspirat din
Pure Malt. Oricum, la fiecare parfum o să vă inserez pe ecran ca de obicei atât note cât și inspirația și așa mai departe. Ei bine, și pe acesta mi-e dor să îl pufăi. Nu știu, îmi place foarte, foarte mult acest parfum. Da, deschiderea este citric fructată, foarte, foarte fin, însă pe măsură ce se dezvoltă, pur și simplu te învăluie cel mai buzi iz cu putință, dacă doriți. Și este, cum să spun eu, este izul de whisky, însă este un alt fel de whisky, dacă doriți, la modul că Posh Malt, pe lângă acordul de whisky, are și izul acela de malț, da? Dar, pe cât de buzi, Doamne, ce fain e! Îmi aduc aminte că la prima pulverizare mi s-a părut bombă nucleară, mult prea buzi pentru gusturile mele la momentul acela, pentru că, da, nu sunt chiar o foarte, foarte mare iubitoare. E drept, în timp am adunat ceva parfumuri buzi care, într-adevăr, adică, nu știu, de exemplu, din selecția de astăzi nu este unul care să spun nu-mi place, da? Tocmai de aceea v-am spus că v-am adunat creme de la creme aici. Mi-aduc aminte că la prima pulverizare mi s-a părut extrem de puternic, extrem de buzi, plus ceva ascuțit, dar, pentru că am învățat să am răbdare, ceea ce eu, de felul meu, caracterul meu, eu nu am răbdare, cu parfumurile Middle Eastern i-am dat ceva timp, iar acum, nu știu, se resimte și acea atingere de cafea, are și o atingere fină, fină de cafea, are și ceva fin de tot lemnos, iar baza acestui parfum este ceva ce mă duce cu gândul către zona vanilată ambrată, da? Dacă doriți, echilibrează perfect explozia aceasta de buzi care o găsiți în acest parfum. Nu știu cât de unisex ar putea fi pentru o domnișoară care, nu știu, de exemplu, preferă parfumuri roz, fluffy, flower power, cum zic eu, și așa mai departe. Este, dacă doriți, acel unisex cu inclinație către latura masculină, dar pentru mine nu e nimic prea mult. Nu, chiar nu e prea mult acest parfum. Mai departe, avem un parfum care tot așa, dar chiar sunt curioasă cum s-a așezat, pentru că e drept de ceva multicel timp nu am pus nasul pe el și culoarea s-a schimbat. Vine din, tot de la Fragrance World, ce să vedeți, din gama Coffee Collection și se numește Irish Coffee. Și Irish Coffee al meu arată fix așa în momentul de față. Este extrem, extrem de închis la culoare. Extrem de închis la culoare. Bun. Am zis că sunt curioasă să văd cum s-a așezat acest parfum. Doamne Dumnezeule! Da, trebuie scos la purtat. Acum cât, nu știu ce vreme e afară, nu știu în ce sezon suntem, în ce anotimp, nu știu, încă nu știu. Eu nu știu în ce zi suntem, în ce dată, da, păi în ce anotimp, în fine, nu despre asta e vorba. Ei bine, Irish Coffee miroase fix cum ne spune numele. Miroase precum un Irish Coffee, dar nu vă gândiți, nu știu, am mai văzut, de fapt mi s-a întâmplat să fiu undeva și să comand un Irish Coffee și mi-a adus Irish Coffee cu extra frișcă, cu zahăr brun, cu toate nebuniile posibile. Ei bine, nu. Este, adică nu are nimic gurmand în el, este pur și simplu, ai whisky, rom, cafea, ai și ceva spicy, ceva piper, aș spune eu, da, ceva piper și la fel, dacă la prima pulverizare și acesta, mi-aduc aminte, v-am făcut, dacă nu mă înșel, unboxing și primele impresii în acest videoclip, mi s-a părut o leacă too much. Ei bine, în momentul de față, nu, este neted, totul este bine pus la punct, dacă doriți. Nu se mai resimte izul acela extrem, extrem de buzi.
În continuare, mi se pare un parfum total unisex. Nu v-am spus, performanțele la Poshmark sunt medii către bombiță, da? Nu îl pot asemăna cu nimic pe acest Irish Coffee. Nu mă duce cu gândul către niciun alt, mi-am luat și părul, dar nu mai contează, către niciun alt parfum de designer, nișă sau ce mai doriți dumneavoastră. Nu, este pur și simplu, exact cum v-am spus, acel Irish Coffee cu oarecum extra rom și whisky, o cantitate mai mică de cafea, e drept, însă mai e aici și un patchouli, parcă, da, ai și un patchouli aici care îți lasă senzația aceea fiind de tot balsamică, adică din nou, nu e ceva foarte mult. E drept, niciunul, dar niciun parfum din selecția de astăzi nu l-aș purta la școală, nu l-aș purta la job, nu. Nu. Următorul, v-am făcut și un clip de tip versus, dacă nu mă înșel, vi-l inserez pe undeva pe aici deoarece am și OG. Vine tot de la Fragrance World, ce să vedeți, și se numește Music Fest. Și da, după forma sticlei, presupun că vă dați seama din ce se inspiră, din celebrul Jazz Club de la Maison Margiela. Ei bine, da. Doamne Dumnezeule! Am parfumul original din care se inspiră acest Music Fest și pur și simplu îl ador. Dar, sinceră să fiu, îmi place mai mult acest Music Fest deoarece, de exemplu, acum, cum să spun eu, ADN-ul acesta de Jazz Club are și o mică tentă de aftershave. E ceva acolo care pe mine mă duce cu gândul către un aftershave. Iar în varianta Music Fest, varianta Fragrance World, izul acesta este mult mai domolit, dacă doriți. În rest își păstrează linia, ai pur și simplu acea atmosferă de club de jazz, ai acei gentlemen, acei domni îmbrăcați bine, domni eleganți, sau cum spun eu, domni care stau bine în ghete, ferchezuiți, aranjați, care se relaxează în muzica de jazz. Înțelegeți ideea? Pentru mine e prea mult. Se relaxează într-un club de jazz, fumând un trabuc scump, acompaniat de ceva coniac, aș spune eu, mai degrabă. Dar da, este foarte fain, este o alternativă mult mai ok. Mi-aduc aminte că acesta vine în cantitate de 100 de mililitri și parcă este în jur de 100 sau 110 lei la Dubai Collection. Dar da, dacă, din nou, dacă vrei o alternativă, dacă ai terminat sticla de Jazz Club și vrei din nou același parfum, însă, nu știu, poate ai de achiziționat altceva sau poate, poftim, în 2025 nu mai vrei să dai atât de mulți bani pe parfumuri. Olfactory Music Fest e ceea ce trebuie. Mai departe, un parfum care m-a surprins în mod mega, hiper, ultra plăcut. Din nou, s-ar putea pentru anumite doamne sau domnișoare să fie acea aromă cu înclinație masculină. Vine tot de la Fragrance World, deci nu știu ce se întâmplă astăzi, dar nu mai contează. Fragrance World, dacă vezi acest videoclip, sora ta te iubește. Bun. Historic Cedar, care vine în această sticluță și da, oare din ce se inspiră el? Dacă nu din Halfeti Cedar. Ei bine, parfumul acesta mi-a schimbat un pic, dacă doriți, chestia asta cu parfumuri boozy, da? M-a împins mai mult către latura aceasta a parfumeriei, pentru că, sinceră să fiu, nu mă așteptam să-mi placă atât de mult. Și, disclaimer, de ce sunt bune clonele? Nu vreau să intru să dezvolt acest subiect, dar nu mai contează. Uite, de exemplu, Historic Cedar se inspiră
destul de bine aș spune eu, dintr-un parfum discontinuat. Da? De altfel cum și Posh Malt, dacă nu vorbesc eu prostii, Pure Malt este discontinuat. Nu știu, când editez o să scriu pe undeva pe aici. Îmi cer scuze o secundă, dar îmi vine să tușesc. Pentru că de ce să nu intru și în 2025 cu treaba aceasta cu gât uscat, dar nu mai contează. Bun. Ei bine, da, atomizor. Doamne Dumnezeule, Doamne Dumnezeule. Historic Cedar este mixul perfect pentru mine. Da, pentru mine. Mixul perfect de buzines, condimente, fructe uscate și cea mai fină și cea mai vagă adiere de șofran undeva în fundal. Pur și simplu așa miroase. Are și ceva cardamom, însă nu este genul acela, nu este o cantitate destul de mare, este fix cât trebuie pentru a-i da zvâc, dacă doriți. Miroase extrem de scump, miroase extrem de elegant, extrem de sofisticat. Are și ceva care mă duce cu gândul, nu știu, e ca și cum am un pahar de whisky în fața ochilor, pentru că da, este boozy, dar lângă acel pahar de whisky am câteva felii de piersici uscate, da? Și da, pe moment am și senzația aceea de apă în gură, nu știu, pentru mine este boozy, este balsamic, este fin de tot lemnos, dar are și o fină adiere, are acel fin de tot subton gurmand. Are și ceva ce mă duce slab, e drept, cu gândul către ciocolată, poate e genul acela de paciuli ciocolatos, dar este foarte, foarte fain. Nu știu, de fapt din întreaga selecție de astăzi am senzația că miroase cel mai elegant, cel mai sofisticat, foarte, foarte, foarte fain, foarte fain. Sinceră să fiu, nu mă așteptam. Eu l-am comandat blind de la Dubai Collection imediat ce a apărut pe site, dar este, nu știu, este altceva, este foarte, foarte fain. Hai că am zis foarte fain, de nu mai știu de mine. Bun, un alt parfum, și da, știu, sunt datoare, de asta am spus că nu rezoluții 2025, că mai avem de recuperate rezoluții 2024. Sunt datoare cu recenzia întregii colecții. De altfel, în acest clip și-ar fi meritat cu vârf și îndesat locul, de exemplu, colecția Mauge de la Paris Corner, Mauge Paltini, Mauge Cognac Blaze și rusul, cum se numea? Rusul îi spun eu parfumului. Mauge Moscov Mule, dacă nu mă înșel. Însă, acele 3 parfumuri nu le-am inclus aici, deoarece vreau să-mi continui seria aceasta și în 2025 cu recenzii pe colecții, dacă doriți, da? Vreau să fac separat recenzia colecției Mauge, urmează separat recenzia colecției Artisan Perfumery, ce să vezi, tot de la Fragrance World, și am aici Brown Sugar, din care mai am aproape jumătate. Ei bine, Brown Sugar a fost, din moment ce, bine, el vine și în cantitate de 80 de mililitri, dar a fost un parfum destul de abuzat. Imediat ce va reintra în stoc, voi mai comanda o sticlă, pentru că mi-aduc aminte că, era să spun anul acesta, anul trecut, când am fost la târgul de Crăciun cu familia, m-am întâlnit acolo cu o cunoștință, o persoană de sex feminin, și pur și simplu când ne-am luat în brațe, ne-am pupat, ne-am urat ce se urează de sărbători și așa mai departe, m-a trăznit parfumul ei și mi se părea extrem de cunoscut și mirosea atât de bine și nu știu, eram lângă taraba de chiurtoș colaci, alături era taraba unde se vindea vin fiert, nu știu, era pur și simplu, se încadra perfect acolo. Și bineînțeles că am întrebat, cu ce te-ai dat? Și mi-a spus, cum cu ce m-am dat? Ai uitat că am testat la tine un parfum?
Serios? Brown sugar. Se dăduse cu brown sugar. E drept, eu iarna aceasta nu l-am luat la purtat. L-am purtat mai degrabă în toamnă, dacă mi-aduc eu bine aminte. În fine, ca idee, brown sugar este acel buzi feminin, adică nu știu, e genul de parfum pe care nu prea l-aș vedea pe un domn. De ce spun asta? Pentru că are ceva ce te duce cu gândul către un pahar de vin roșu, dar un vin roșu în care atunci când l-ai fiert, da, pentru că are ceva cald în el, ai adăugat câteva lingurițe de zahăr brun și un vârf de linguriță de caramel, da? Pe lângă asta, este aici, și da, știți că sunt într-o continuă relație de love-hate cu acordul de trandafir, te pup Doina, la mulți ani. Este aici un trandafir, însă e genul acela de trandafir fructat, zmeurat, mai bine spus, da? Dar în continuare este acel parfum buzi dulceag, acel buzi de damă. Nu știu, pentru mine așa este brown sugar. Ca să nu mai vorbim de sticluța în care vine, dar urmează recenzia întregii game. Bun. Ce mai avem? Dacă vorbim de parfumuri buzi, da, mă mai miros un pic de Historic Cedar. Dacă vorbim de parfumuri buzi, n-am putea să ducem clipul până la capăt fără să vorbim de ADN-ul lui Kilian Angel Share. V-am făcut acest videoclip cu absolut toate parfumurile inspirate mai mult sau mai puțin din Kilian Angel Share. Da, în momentul de față chiar am toate parfumurile inspirate, neinspirate și tot ce doriți dumneavoastră. Știu, m-am mai trezit cu comentariu de genul: la câți bani cheltui pe clone, ai putea să-ți iei originalul. E drept, mulțumesc frumos de sfat, însă nu caut fix același lucru. Da? Dacă vreau fix același lucru, dacă vreau fix aceeași poveste, mă duc frumușel și mi-iau originalul. Vreau parfumuri cu un twist, vreau acel ADN cu altceva, cu ceva mai domolit și cu altceva mai accelerat. Royal Blend, fără nicio altă introducere. Da, nu aveam cum să, exact cum v-am spus, să fac acest video cu parfumuri buzi fără să vorbesc și despre ADN-ul lui Kilian Angel Share. Deci am ales eu Royal Blend, chiar dacă am absolut toate inspirațiile posibile și imposibile. Ei bine, pentru mine Royal Blend este the one and only. La el s-a pus stop, la el s-a pus linie. Nu mă mai interesează nici măcar să testez, da. Hai să spunem că aș comanda un decant și aș testa și altceva. Însă are are locul său în sufletul meu și al soțului meu, pentru că îl folosim la comun. Da, este acea plăcintă cu mere, cu scorțișoară, stropită cu coniac, dacă doriți. Nu știu, este cea mai rafinată inspirație. Uitați de Kismet Angel, uitați de, nu știu, absolut oricare. Exact cum v-am mai spus eu și în alte videoclipuri, până și varianta Rogue Heavenly Essence mi se pare mult mai jos decât Royal Blend. Da? La capitolul performanțe nu stăm la discuții, avem aici un extract de parfum și performanțele sale sunt identice precum cele ale unui extract. Iar sunt plină de logică. Dar da, întotdeauna va fi în căsuța mea și nu-mi va lipsi niciodată. Tot un parfum care se încadrează cu succes în această selecție și da, are un fir de păr, că de ce nu? Vine de data aceasta de la Casa Lattafa și se numește Teriyaki Intense. V-am făcut aici unboxing și primele impresii. Ei bine, Teriyaki Intense, da, îmi cer scuze, Teriyaki Intense este,
cum să spun eu, știu că multă lume îl asociază cu Hamra de la Latafa. Mai sunt alte persoane, Doamne, mai sunt alte persoane care îl asociază cu Royal Blend Nero de la French Avenue, frățiorul lui Royal Blend. Însă, ai lichior dulce de prune aici, din start, da? Izul, treaba aceea, buzii, se leagă strict de un lichior de prune. Dar este somptos, este sexy, este sofisticat, este dark, este misterios, este absolut total unisex. Și soțul meu și către el întinde mâna destul de des. Este cald, condimentat, ai acea adiere fină de tot de șofran, iar pentru mine, da? Strict pentru mine. În continuare, Teriyaki Intens nu are, cum să spun eu, nu se inspiră din Hamra, nu se inspiră din Royal Blend Nero, implicit nu se inspiră din Sava. Pentru că atât Hamra cât și Royal Blend Nero se inspiră din Sava. Ei bine, Teriyaki Intens este ADN unic pentru mine. Da, e drept. Ai anumite elemente care te duc oarecum în zona Hamra, oarecum în zona lui Royal Blend Nero. Însă, testate pe piele, toate aceste 3 parfumuri, pentru că da, am făcut treaba aceasta, dacă doriți vă fac și un clip de tip versus, sunt diferite, da? Nu este, nu știu, Teriyaki Intens este pur și simplu acel parfum, acea aromă care te duce oarecum în zona de nișă, da? Nu, pentru mine nu se inspiră din Hamra, nu se inspiră din Royal Blend Nero. Este cu totul altceva. Mă repet pentru ultima dată, promit. Da, are ceva acorduri, are un iz care te poate duce fin cu gândul, însă nici pe departe asemănare sau inspirație. Și dacă în momentul în care v-am făcut unboxing, pentru că oricum mult timp eu am trăit cu impresia aceasta, Teriyaki Intens este un parfum Teriac OG, da? Prima variantă este cu totul alt parfum. Ei bine, purtate unul pe mână, unul pe cealaltă mână, cum am făcut eu de exemplu, în momentul în care le miros pe piele, da, parcă m-ar duce către prima variantă, dar, cum să spun eu, căreia îi adaugi lichiorul acela de prună, îi scoți acordul de piele întoarsă și dai aerul acela mult mai dark, mult mai sexy. Însă, față de prima variantă, care pentru mine și pentru gusturile mele și percepția mea este total feminin, ei bine, Teriyaki Intens este total unisex. Acum, am venit de data aceasta cu 2 parfumuri, e drept, ambele se inspiră din același ADN și vorbim aici despre December Vanilla și Angelic Extrait de Vanilla de la Rives. Ei bine, ambele se inspiră din Vanilla Royal Vanilla Sugared Patchouli, da, ca de obicei. Pocesc numele, vi-l inserez pe undeva pe aici. Ambele sunt din acel film, dacă doriți. Ambele sunt buzii. Vai de viața mea, dacă vă era dor pe 2025. December Vanilla, în comparație cu Angelic Extrait de Vanilla, mi se pare mai gourmand, adică acordul acela de creme brulee mi se pare mult mai prezent în December Vanilla. E drept, ai în continuare acea vanilie cu rom, ai izul acela de zahăr brun, ai și acel patchouli senzual, dar Angelic Extrait de Vanilla, Extrait am zis, este și el aceeași poveste, doar că aici acordul acela de creme brulee nu este la fel de intens precum în varianta Paris Corner și este, mi se pare că romul de aici este mult mai in your face față de acesta. Dar, pe ansamblu, ambele își merită locul în această selecție și în continuare, nu știu,
pentru domni parcă mai degrabă ar merge, dacă ar avea picioare, varianta Reeves, deoarece are izul acela buzi un pic mai in your face, iar pentru doamne aș merge în continuare, nu știu, eu una sinceră să fiu, am momente în care pur și simplu le aplic pe ambele, deci ca de obicei testați înainte, da? Dar parcă acest December Vanilla de la Paris Corner, având acel subton de creme brulee, acordul acela gourmand mai evidențiat, parcă înclină mai mult în latura feminină. Doamne! În fine, mai avem două. Și știu, vă fac și topul la final. Ei bine, începem cu o pauză. Aceste două parfumuri, ultimele două, hai să încep cu acesta. Ce să vedeți, vine de la Fragrance World, v-am făcut unboxing în acest video, se numește Whisky Intense. Și da, l-am abuzat ceva. Ei bine, nu are, chiar dacă are acordul acela de whisky, chiar dacă are iz de whisky, chiar dacă are de fapt, mai bine spus, iz buzi și vine în această sticlă, nu are de-a face cu Kilian Angel Share. Însă, mi se pare extrem de fain, extrem de deosebit. De ce spun asta? Doamne! Este acel whisky elegant, dacă are sens, fin fructat, are ceva unis fin de tot fructat undeva în fundal, fin pudrat în deschidere, dar mi se pare că v-am mai spus lucrul acesta, nu este izul acela de pudră de make-up, ci mai degrabă este izul acela pudrat floral, dacă are sens, da? Și este fix izul acela. Doamne, cât de fain s-a așezat. Wow. Mă bătea gândul s-ar putea să introduc și eu, am văzut la multe, disclaimer din nou, am văzut la multe creatoare de conținut din afară chestia aceasta cu ce lapsus am. Fac ele un video după ce se macerează, maturează și ce mai vreți dumneavoastră, maturation, update sau ceva de genul, da? În fine. Revenind la Whisky Intense. Exact cum am spus, este un whisky mai elegant, dacă are sens, fiind de tot fructat, are izul acela fiind de tot pudrat, dar nu este pudră de make-up, este mai degrabă acea floare de portocal. Are pe undeva și un aer fiind de tot ozonic, dacă are sens, dar din nou nu vă gândiți la ceva foarte ascuțit sau foarte in your face sau așa mai departe. Are ceva zahăr brun, dar gândiți-vă la un alt fel de zahăr brun. Nu are subtonul acela gourmand și vă explic imediat de ce. Pentru că ai zahăr brun, ai un acord de piele, dar nu este pielea aceea industrială, da? Și ai fum de tămâie. Nu este tămâia în sine, bobul în sine de tămâie. E pur și simplu fumul acela de tămâie, da? De partea... Ați înțeles ceea ce vreau să zic, că mă pierd în detalii și cine știe ce mai mi iese pe gură. Nu știu. Mi se pare extrem de scump ca aromă. Genul acela de parfum care miroase scump, da, sună a clișeu, dar așa îl percep. Miroase scump și exact cum v-am spus, nu îl pot și mă uit în jos pentru că mă uit la celelalte parfumuri în momentul de față, nu îl pot asocia ca profil olfactiv cu absolut nimic din cele despre care v-am vorbit până în momentul de față. Într-adevăr, exact cum v-am spus, este buzi, dar nu este nici Kilian Angel Share, nu este nici Posh Malt, nici, da, este altceva, pur și simplu este altceva. În opinia mea ar fi acel unisex cu o fină înclinație către latura masculină, dar eu una, nu știu, îl ador, merită testat. Da, știu, momentan nu este pe stoc, dar din ce am înțeles chiar azi de dimineață
săptămâna aceasta ar urma să înceapă să vină marfa, pentru că au fost sărbători, a fost revelion și așa mai departe, pentru că v-am închisă. Și mă umflă și râsul. Scuze. Mă umflă și râsul pentru că e vorba de un parfum care pur și simplu mă obsedează în ultimul timp în ceea ce privește latura aceasta buzii, dacă doriți. Dar culmea, când am căutat informații despre acest parfum, am aflat faptul că a fost lansat în anul 2020. Da? Și noi suntem în 2025. Vine de la Perfumery Privé Zara, sub brand Paris Corner, și este nimeni altul decât Noble George. Da. Vine în această sticlă mega, mega elegantă. Din nou, în opinia mea, din punctul meu de vedere, este în cantitate de 70 de mililitri. Foarte, foarte faină. Nu știu, e fix genul de sticlă care mie îmi place maxim. Simplă, minimalistă, dar elegantă. Sucul este drept, parfumul din interior. S-a mai închis de când l-am desigilat eu. L-am de pe undeva pe la jumătatea lunii decembrie, dacă nu la începutul lunii decembrie, și acest parfum, vai de viața mea, deci fără nici cea mai mică exagerare. Este buzii, dar lemnos, dar dulce, dar coniac. Da? Pur și simplu, nu știu, îmi lasă senzația din cele despre care v-am vorbit până în momentul de față. Pur și simplu aici am cel mai realist pahar de coniac în fața ochilor. Miroase extrem de altfel, cu toate că se inspiră dintr-un parfum, tot ceva cu George, vi-l inserez pe undeva pe aici. Dar, revenind la el, e genul acela de buzii cu un subton fin de tot gurmand, este întunecat, este misterios, este sexy, nu știu, are ceva pur și simplu carnal în el, da? Deci are ceva nu obraznic, mega obraznic în el. Îți dă, e genul acela de parfum care îți dă 1001 de filme și, Doamne Dumnezeule, aici este o tonka pe care, da, eu o recunosc destul de clar și destul de bine dacă sunteți iubitori sau iubitoare. Bine, trebuie deopotrivă să iubiți atât acordul de tonka cât și parfumurile buzii. Testați. Deci testați nebunia aceasta și da, știu, nu vin cu absolut nimic nou sub soare, doar că eu abia acum l-am descoperit, cu ghilimelele de rigoare. Tonka de aici, nu știu cu ce se combină, nu pot să-mi dau seama, nu știu dacă are și ceva paciuli, nu știu, ceva ambrat, pentru că mă duce cu gândul către o ciocolată, în care o tabletă de ciocolată și la mijloc ai boabe de tonka în ea, dacă are sens. Dar, în continuare, este un buzii, în continuare se resimte acordul acela de coniac scump, în continuare are și partea aceea lemnoasă, extrem de sexy, extrem de elegant, nu știu, pur și simplu mi s-a pus pata pe el. La capitolul performanțe, acesta este undeva în zona de mijloc, aș spune eu, pentru că pe pielea mea, ca longevitate, da, se resimte undeva la 6-7 ore. Siajul este, din nou, e o chestie cu siajul în legătură cu acest parfum, deoarece dacă îl folosesc și merg în vizită sau merg la cineva, merg într-un spațiu închis, nu proiectează extrem de puternic. Însă, dacă îl pulverizez și sunt undeva strict în aer liber,
hai să zic că are undeva la 2-3 ore, aș putea spune, da? Dar pentru felul în care miroase, nu știu, trebuie neapărat, deci acesta insist să comandați un decant din el. Nu știu, pur și simplu îl ador. Îl ador. Și dacă ar fi să fac un top, acesta cu siguranță este locul întâi. Deci, clar, nu stau să mă gândesc. Și de aici începe greul. Pe acesta îl las pe locul întâi. Noble George, da? Da, Noble George. Locul întâi. Pe locul 2, ambele pe același loc, ar fi Historic Cedar și Whisky Intense. Iar pe locul 3, restul. Pentru că da, nu pot, nu știu, nu pot, adică în momentul de față, pentru perioada în care mă aflu eu acum, la capitolul gusturi, preferințe și așa mai departe, așa le-aș clasa. Dar, există un dar. Cu siguranță nu aș putea să renunț la niciunul din ele. Adică nu este din toate cele 12 despre care v-am vorbit astăzi, nu este unul care să spun, da, ok, pot și fără. Iar un clișeu, că de fapt nici nu ne trebuie atâtea parfumuri, dar na, atunci când ești iubitor, atunci când ești habotnic și așa mai departe, îți fuge capul și vrei și aia, vrei și aia, vrei și aia. Acum, de fapt o chestie care vreau să vă spun de la bun început. Și bine, tot de partea aceasta se leagă cu testați înainte să cumpărați full size. Nu trebuie să aveți absolut toate parfumurile despre care eu vin să vă vorbesc. Eu, fiind creatoare de conținut, este normal, adică eu una așa văd lucrurile. Este normal să am și aia și aia și aia și X parfum și Y parfum ca să pot să vin să vă spun dumneavoastră ce și cum cu ele. Multe dintre ele nu le am nici eu în full size. Nu vreți, de exemplu, să vedeți secțiunea mea cu decanturi. Adică sunt pungi peste cutii, peste alte cutii cu decanturi. Foarte multe le testez și eu la decant. Ajung full size în viața mea, doar acelea, de exemplu, Teriyaki Intense, nu am avut de unde să iau decant și na, a ajuns full size. Și mai sunt altele la care avem și câte 2 sticle de backup. Și da, am spus avem pentru că și eu și soțul suntem călare pe ele. Da? Deci nu trebuie niciodată, stai că a spus Rojin sau a spus X creator de conținut sau a spus Y YouTuber sau nu mai știu cine că e super șmecher parfumul cu tare. Nu ți-l lua full size. Nu îți arunca banii pe geam. Știu, poate ție ți se pare... Da, și dacă mi-ar place, de ce să dau 200 de lei pe 10 mostre când de banii aia mi-au parfumul? Păi ok, ții parfumul, dar exact cum ți-am spus, pentru mine Noble George, îl dau pe el exemplu, dacă e locul întâi. Pentru mine Nea George, cum îi spun eu, are chestia aceea, hai de viața mea, are chestia aceea de coniac și ciocolată și subton lemnos și așa mai departe. Poate tu nu vei resimți treaba asta în el și ți l-ai cumpărat și mai vine și în cantitate de 70 de mililitri și e undeva la 100 și ceva de lei, oricum sub 150 de lei. Și o să te uiți la el, apoi te uiți la mine și mă înjuri pe mine. Nu e nicio problemă cu faptul că mă înjur, că sunt alte persoane care îmi zâmbesc în față și mă înjură în gând. Însă, exact cum ți-am spus, automat, ori o să-l dai... moca cadou mai departe, ori o să-l pui la revânzare ca să scoți o parte din bani, pe când altfel nu știu. Așa dacă ți iei, de exemplu, de banii pe care îi cheltui pe un parfum, îți iei decant din toate cele despre care ți-am vorbit eu azi. Testează, e altceva când testezi tu pe pielea ta. Și da, am vorbit 50 de minute, că de ce nu? Hai că am început anul bine. Cred că dacă ar fi să fie o rezoluție pentru 2025, ar fi treaba asta. Să mai vorbesc într-una. Dar sunt femeie, nu știu cât o să-mi iasă sau nu. Dar aia e. Puneți și voi pe viteză ori 2 sau așa mai departe când
dați play videoclipului. Bun! Vă mulțumesc din suflet dacă ați rămas cu mine până în momentul de față, până la final. Chiar sunt curioasă să-mi lăsați și dumneavoastră un top sau, nu top, nu știu, 10 parfumuri înșirate aleatoriu acolo, în secțiunea comentarii, parfumurile dumneavoastră buzi care vă plac, sunt preferate, le-ați testat, le doriți sau așa mai departe. Dacă nu, un punct, un emoticon, un ceva acolo. Să rămână mult că m-ați suportat în 2024. Sper să vă țin, să vă captivez atenția și în 2025. Sper să, nu știu, să fie bine ca să nu fie rău. Și da, cam atât pentru videoclipul de astăzi. Veți avea linkurile în bara de descrieri, atât pentru grupul meu de Facebook Freak Family, contul meu de Insta, contul meu de TikTok, dar și pentru fiecare din parfumuri. Din nou, pentru a miliarda oară, testați înainte să comandați full size. Roș 25 pentru 10% sau extra 10% discount, deoarece codul se aplică și parfumurilor deja reduse de pe tot ceea ce înseamnă Dubai Collection Group, adică dubaicollection.ro, dubaicollection.eu și nu în ultimul rând arabianscent.net. Vă pup, vă îmbrățișez și până data viitoare să aveți zile minunate și mega, mega parfumate. V-am pupat! زبان ما شرف عمل